Alo? Alo, Radio Serbia. Aici Dubrovnicu, Borteli cu Ciornăbăl. Vă rog, ascultați-ne pe doi pași. 1, 2, 3 la stânga, 1, 2, 3 la dreapta, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22. Așa era pe vremea noastră clima. Acum mai ne accidentează și pe ăștia pe strâmtorești de la... Așa, am revenit la energia inițială. 2,5 amperi cu 2,24 șteri. Vă rog să ne scuzați că n-am luat la asalt ambaneza cubană de care s-a așezat aici la flori la noi la mare, Dua Lipa. Vă rugăm să încetați orice atacuri din stânga și din dreapta Filipine să se prăbușească sub propria ei putere. Iar dacă ne mai supărați, să știți că vă trimitem vecinii din câini și câinii din vecini la adresa